Alexandri. Concertul în luncă. În poiana tăinuită, unde zbor luciri de lună, floarea oaspeților luncii cu grăbire se adună. Ca să ascult o cântăreață revenită în primăvară, din străinătatea neagră, unde-i viața mult amară. Roi de flăcări ușurele, lucioli scânteietoare, trec în aer, stau lipite de lumânărele în floare, răspândind prin crengi, prin tufe, o văpaie albăstrie, ce mărește în miezul nopții d'alba lunciferie. Iată vin pe rând păreche și pătrund cole în poiană, bujorelul vioi, rumen cu năltuța odoleană, frățiori și romănițe care se ațin la drumuri, clopoței și măzărele îmbătate de parfumuri. Iată frageda sulcină, stelișoare, blânde în albe, urmărind pe busuiocul iubitori de sânuri albe, dediței și garofițe pârguite în foc de soare, toporași ce se închină gingașelor lăcrămioare. Vine cimbrul de la câmpuri cu fetica de la vie, nufărul din baltă vine întristat fără soție. Și cât el apare galben, oacheșele viorele se retrag de el departe, râzând vesele între ele. În poiană mai vin încă elegante floricele, unele în condurii doamnei și în rochiți de rândunele, altele purtând în frunte, înșirate pe o rază, picături de rouă dulce care în umbră scânteiază. Ele merg, se adună în grupe, se feresc de buruiene și privesc sosind prin aer zburători cu mândre pene. Dumbrăvenci, granguri de aur, ce au cuiburi de mătasă, ciocârlii, oaspeți de soare, rândunele, oaspeți de casă, mierle vii șuierătoare, cucul plin de îngânfare, gaița ce imitează orice sunete bizare, stigleți, presuri, macalendri ce prin tufe se alungă și duiase turturele cu dor lung, cu jale lungă. Iată vin și gândăceii în hlamide smălțuite, iată greieri, iată fluturi cu aripioare pudruite și culbeci care fac coarne purtându-și casa în spinare. La ivirea lor poiana clocotește în hohot mare. Iată în urmă și albine aducând în gură miere. Zburătorii gustă în grabă dulcele rod cu plăcere. Apoi sorb limpedea rouă din a florilor potire, șoptind florilor în taină blânde șoapte de iubire. Dar tăcere! Sus pe un frasin, un lin freamăt se aude. Toți rămân în așteptare. Cântăreața încet prelude. Vântul tace. Frunza deasă stă în aer neclintită. Sub o pânză de lumină, lunca pare adormită. În a nopții liniștire, o divină melodie, ca suflarea unui geniu printre frunze alina die, și tot crește mai sonoră, mai plăcută, mai frumoasă, până ce umple întreaga luncă de o vibrare armonioasă. Gânditoare și tăcută, luna în cale-i se oprește. Sufletul cu voluptate în extaz adânc plutește și se pare că aude prin araiul lui cântare pe ale îngerilor harpe lunecând mărgăritare. E privighetoarea dulce care spune cu uimire tainele inimii sale, visul ei de fericire. Lumea întreagă stă pătrunsă de-al ei cântec fără nume. Macul singur, roș la față, doarme dus pe cea lume.